Ne-am trezit cu noaptea în cap, de fapt ne-au trezit băieții la dependentdefider.ro. Pentru că de cele mai multe ori românii au o dorință atunci când își cumpără o mașină. Vreau o mașină cu care să merg la pește, domne. Și noi ne-am gândit să luăm noua Dacia Logan MCV. I-am luat pe băieții de la dependentdefider.ro pentru că ne pricepem la treaba asta de nu mai putem și au umplut mașina cu scule. Puteți vedea deja, Cătălin își pregătește momelile. Hai să vedem cam cât de bine se pretează o mașină ieftină, autohtonă, la îndemâna tuturor, Logan MCV. Cum mergi cu el la pescuit până la urma urmei? Nu ne pricepem foarte tare la pescuit, așa că am ales să mergem pe baltă alături de Cătălin Constantinescu și Claudiu Banu de la dependentdefider.ro. Dacia Logan MCV și-a făcut deja un nume în rândul mașinilor accesibile și fiabile. De la început putem spune că nu este o mașină cu care să faci ceva extraordinar. Pur și simplu, te duce într-un mod decent și destul de confortabil din punctul A în punctul B, indiferent de cât de rău este drumul dintre cele două puncte. Prindem banda de silicon, firul și cărligul în poziția asta, ca să avem o poziție, și tot ce rămâne de făcut acum este să matisăm tija cărligului și vom matisa până când vom ajunge Cum spuneam, am încercat să găsim o mașină care să se preteze la nevoile pescarului, pentru că foarte mulți dintre pasionații de automobilism sunt pasionați și de pescuit. Am mers direct la specialiști și ei au venit cu soluțiile pentru pescuit, noi venim cu soluțiile pentru mașină. Am ales o Dacia Logan MCV, este modelul restilizat. Avem niște materiale un pic mai bune la bord, dar nu asta este cel mai important. În momentul acesta rulăm pe lângă balta Bila 2, dacă am reținut eu bine. Nu mă pricep la treaba asta cu pescuitul. Și mașina absorbe atât de bine șocurile, nu mergem nici foarte tare, se poate vedea afară, dar absorbe bine șocurile și asta se vede în faptul că Mihai încă ne poate filma. Este o mașină destul de încăpătoare. Încap super multe chestii în portbagaj, oamenii stau bine în mașină și atunci, de ce nu, se pretează pentru o mașină a unui pescar. Mici stilizări, mici trăsături din condei ale designului, Dacia Logan MCV rămâne aceeași mașină pe care te poți baza. Practic, Dacia câștigă prin raportul calitate-preț. Oferă foarte multe opționale, chiar dacă uneori pare a fi puse pe mașină de avalma așa. Unele nu sunt chiar la îndemână, altele își găsesc mai greu locul. Important este că le ai și funcționează. În testul de astăzi ne-a interesat foarte tare spațiul de stocare pe care îl pune mașina la bătaie. Ai un portbagaj mare cât o zi de post? Am rămas uimit de cât de multe lucruri au încăput în el. Cei de la Dacia spun că este un portbagaj XXL, adică 573 de litri, și dacă nici așa nu-ți ajunge, pui la podea scaunele pasagerilor din spate și ajungi la un spațiu de încărcare de 1518 litri. Mamă, nu l-am avea noi cu pescuitul, dar dacă nu ești prea masiv, dormi de n-ai treabă. Și în portbagaj mai ai și o plasă cu care îți poți asigura bagajele. Unde mai pui că ruloul care acoperă zona de depozitare este foarte simplu, elegant și de o calitate destul de bună. Asta m-a mirat. Mai mult, podeaua este plată și poți să pui jumătate de casă foarte ușor în portbagaj. Ai și câteva cârlige cu care să-ți asiguri marfa. Că tot suntem la partea din spate și cea care ne interesează cel mai tare în testul nostru, nu vă gândiți la prostii, Loganul MCV are un soi de eleroane deasupra stopurilor, iar deasupra lunetei încă unul vopsit. Nu știm cât de calculate au fost aceste eleroane, dar noi ne-am plimbat cu mașina prin praf și nu s-a depus foarte multă murdărie pe lunetă. În unele cazuri, la mașinile break te uitai prin retrovizoare ca prin ceață.
ca de fiecare dată să venim cu firul ăsta la drept pentru a realiza un nod excelent și pentru ca spirele să se linieze foarte bine una în spatele celeilalte. Pe de altă parte, este o mașină pe care o poți folosi cu brio în familie, pentru mers la cumpărături, pentru mers în concediu și așa mai departe, unde mai pui preț destul de mic de achiziție, preț destul de mic de întreținere. Mergem cu un 1.5 DCI, deci avem și un consum de 6% în contextul în care nu suntem foarte departe de București, iar zilele acestea am mers prin București. Mergem pe un drum practic neasfaltat, amenajat cât de cât, dar neasfaltat, și până aici am mers tot în astfel de condiții și se simte destul de bine. Bun, în portbagaj le pui pe toate. Asta am înțeles, că ți încape toată zestrea acolo, dar cum rulezi cu ea? Pentru un pescar e important ca mașina să nu se agațe pe drumurile proaste pe care mergi către baltă și să ai un unghi de atac bun, iar Logan MCV îți oferă asta. Roțile din față sunt duse către capătul mașinii, așa că reușești să intri pe unde vrei în limitele bunului simț. În unele situații te poate ajuta și asistența la plecare în rampă. La interior rămâne destul loc cât pentru un drum confortabil care să ascundă 4 adulți. Sau alegi varianta în care cari chiar tot ce ai în casă și mai renunți la câte un pasager. În varianta asta s-ar putea ca drumul să fie mai liniștit și fără prea multe păreri din mașină. Cu un preț maxim de 13.600 de euro, Dacia Logan MCV pare a fi o mașină robustă, fiabilă, încăpătoare, prietenoasă cu șoferul și portofelul lui și cu un raport preț-calitate excelent. Avem volanul redesenat, specific gamei 2017. Mașina are de toate, nu neapărat într-o armonie pe care o vedem la mașinile premium, dar avem climă, avem toate cele 4 geamuri electrice. Nu înțeleg în continuare de ce Dacia a ales să pună geamurile față acționate de pe portieră, geamurile spate acționate de pe consola centrală. Avem senzor de parcare, cameră de marșarier, avem un modul eco. Un pic se simte că îți mai salvează din combustibil sau îți mai taie din elan. Avem sistemul MediaNav, prietenul meu, start-stop, care de data asta, față de modelul de acum 2 ani, cred, nu ne-a mai făcut problemele specifice, anume în momentul în care te grăbești cu forfecarea, ambreiaj, accelerație, să se oprească. Cătălin, e firul mai întins cu noul Logan MCV la pescuit? Da, firul întins este numai și numai după ce ajungi la baltă, dar până să ajungi la baltă, ceea ce pot să spun eu despre mașinuța asta este că în primul rând îmi încap bagajele în ea și mult mai multe decât am avut până acum. Poți să intri cam peste tot pe ea. Noi avem parte de drumuri destul de desfundate și are o gardă destul de mare, Da, destul de înaltă, ceea ce, din punctul meu de vedere, constituie un avantaj. Și să nu uităm prețul. De ce să nu spunem și pe asta, care este un preț foarte decent, este extraordinar de bună pentru așa ceva. De-abia aștept să umplu. În cap 2 pescari pentru un weekend? Fără probleme, 2 pescari plus bagaje, cort, ce vrei, și la Dunăre poți să te duci cu ea. Deci dacă pentru dependenții de feeder.ro Loganul MCV a fost o variantă reușită, de ce nu alegem o mașină accesibilă, o mașină cu care îți poți face treaba, o mașină pentru care românul zice, o mașină să merg și eu la pește? Da, asta poate fi varianta pe care o cauți. Noua Dacia Logan MCV. Suspensii maleabile, un motor decent, consum destul de bun, loc cât să pui
tot familionul și ce pește prinzi. Dacă dependenții de feeder spun așa, de ce să nu-i credem pe cuvânt? Ne aflăm astăzi pe lacul Bila 2. După cum ați văzut, am venit cu băieții de la Teste pe Roți, cu Dacia Logan, care au încăput toate bagajele și mai aveau loc. Dar astăzi am venit să facem o sesiune scurtă, deoarece au anunțat ei ceva ploaie. Așa că minimul necesar, un scaun de pescuit, avem aici o tavă, husă și tot ce mai trebuie, 2 lansete, o găleată să ne facem nada. De dimineață lângă lac, pescarul amator își bagă de Profesionist. și scoate un derbișor. Bă, ești monstru! Cătălin, e firul mai întins cu Loganul MCV la pescuit? Firul mai întins este doar în momentul când ajungi la pescuit. Dar până să ajungi la pescuit pot să spun ce am observat eu. În primul și în primul rând este o mașină extraordinar de încăpătoare. Ești singurul cameraman care îți ține telefonul pe sunet în puii Și mei. eu. Ne-am trezit așa foarte de dimineață, de fapt ne-au trezit băieții de la dependent de feeder.ro, pentru că de cele mai multe ori românii au următoarea de dorință. Hai să o luăm la capăt. Cătălin, văd pe unde te-a tăiat vaporul.